Bine ați venit la TV Break, o emisiune scurtă care, pentru o anumită perioadă, începând de astăzi, va merge pe vin. Nu pe apă, cum se vede în cadrul acesta. Sunt Adrian Barbu și începe TV Break. Începem călătoria în lumea vinului, bineînțeles, acasă, la Budureasca. Aici găsim vie nobilă românească de aproximativ 70 și ceva de ani, adică din secolul trecut. Dealul Mare este recunoscut pentru calitatea vinurilor sale, datorat în primul rând solului, în al doilea rând poziției geografice. Cei de la Budureasca au mers un pic mai departe și ne-au introdus cupajele, unul mai bun decât celălalt, iar mai nou, celebrul Noble 5, un cupaj de 5 soiuri de vin, toate nobile. Pe lângă soiurile nobile românești și cupaje, Budureasca are și vie organică, având o divizie dedicată pe care o găsiți la rafturi. Crama Budureasca este îngropată pe 3 din cele 4 laturi pentru a fi mai aproape de natură și pentru a păstra condițiile propice și temperatura la care vinul trebuie să fermenteze, adică în jur de 12 grade. Dar haideți să aflăm secretul cramei Budureasca, locul unde cupajul este la el acasă și unde puteți învăța chiar și dumneavoastră să faceți un cupaj. În anii 50, după al doilea război mondial, se presupune că câțiva francezi simt că există potențial aici și rămânem la presupus că au și investit într-o Românie comunistă din perioada respectivă. După câțiva ani de zile se naște ceea ce mai târziu avea să devină IAS-ul din zona Dealul Mare. Suntem în Dealul Mare, suntem în centrul României. De acolo ne tragem și noi anumite hectare de vițe de vie, la fel ca cea pe care o avem aici lângă noi, de tămâioasă românească, punctul Beci, 2,30 de hectare de vițe de vie. O parcelă foarte mică, dar foarte importantă pentru noi. Budureasca este un nume care a scris o pagină de istorie în viticultura românească. Este o cramă mare, una dintre cele mai mari de aici din zonă, cu o amprentă la sol de peste 5300 de metri pătrați. O cramă tânără, dar în același timp și o cramă modernă. Crama pe care o să o vizualizați este acoperită de pământ pe trei laturi, în latura vestică, estică și nordică, în așa fel încât să respecte cât mai mult mediul înconjurător, deoarece temperatura interioară pe care noi o avem și umiditatea reflectă, cum să spun, beciurile de pe vremuri, adică reușim să menținem o temperatură constantă și o umiditate la fel de constantă. Este important pentru a face un vin de calitate. Crama unde ne aflăm astăzi este construită în anul 2012, mai precis în aprilie din același an s-a turnat prima placă de beton. În octombrie din anul 2012, Stephen Donnelly, care este și astăzi și dintotdeauna și sperăm pentru mulți ani de acum înainte, vinificatorul, enologul cramei Budureasca, vinifica deja prima tranșă de recoltă. Producem mult vin, se zvonește că avem undeva la 3 milioane de litri ca o capacitate de producție plus o capacitate de stocare de peste 3 milioane și jumătate de litri. În Budureasca avem aproximativ 270 de hectare de viță de vie. Din hectarele moștenite de la fostul IASE au rămas abia 30. Viță de vie bătrână ca cea pe care am văzut-o noi mai devreme. Acum suntem lângă Cabernet Sauvignon. Vedeți că încă este pe plantă. Nu avem încă programat nici măcar săptămâna asta de început de octombrie să-l recoltăm, deoarece Cabernetul Sauvignon coace puțin mai târziu. În total, în Podgoria noastră sunt struguri de
Cabernet Sauvignon, Shiraz, o plantație mai nouă cu un strugure care este din ce în ce mai apreciat la noi în țară. Fetească neagră, bineînțeles, nu trebuie să lipsească din zona de alumare pentru că este un standard românesc din punctul ăsta de vedere. Merlot, Pinot Noir. Dacă este să ne gândim la struguri albi, la parcelele noastre de struguri albi, vorbim de fetească albă, tămâiasa românească pe care am văzut-o, vița de vie bătrână, rieslingul italian, fetească regală, alt soi care începe din ce în ce mai mult să intre în consumurile de zi cu zi ale oamenilor de la noi din țară. Eu am să gust puțin din Cabernet, sper să nu-mi păteze dinții, pentru că este genul de soi pe care noi îl folosim și o să vedem și în cramă, la mai toate cupajele pe care noi le producem. Iar Stephen Donnelly, care este enologul, o să ne povestească mult mai mult de ce magii reușește să facă el cu strugurii ăștia. Here in Budarrasca we do a lot of different blends. So Fume is one of the most popular blends that we do here in Budarrasca. So that is a blend of Chardonnay, Sauvignon Blanc and Pinot Gris. It's a blend of equal proportions and we then put it into barrels and oak tanks to give the characteristic of Fume. We also make Noble White, which is a blend of Sauvignon, Muscat and Chardonnay, which is a very aromatic wine. And we do a lot of other coupages which are more which are great and exciting wines to try. Here we are in the oak barrel room, and this is my kitchen. This is the most important part of making wines here, because here we have a lot of spices. So each barrel gives a different type of spice. For me, it's very important that we make these wines in these rooms because everything is under control, temperature control, and we can make very special wines. And here's where we make the Noble Five, which is one of our top selling blends or coupages here in Romania. And here we have a bottle of it here now. So this is the 2018. As you can see, it's a lovely color. Has a mixture of coconut, cinnamon and a little bit of black fruit. This is a wine you can enjoy with lots of different courses, especially with duck and with pork. Has a lot of tannin and it's a wine that can age. Unfortunately for me as a winemaker, the sales are so big on this wine that everyone's looking for the next vintage, which is a good thing, but for me I like to keep the wine a bit longer, but it's a wine that will age very well and you can drink it tomorrow at the same time. As you can imagine, not every wine is the same every year. And we have to do a lot of playing with the grapes, try to balance the grapes because it's important that you have a balance of the flavors and to give continuity. It's important that the client understand that it's not easy to get continuity from different vintages. This is what the art of the winemaker is, to try to take a wine that is not the same because of the climate and change it to be the same. So it's difficult. Not always we succeed, but we try our best to achieve this. But this is the art of a winemaker, to do the blending. This is why it's very important to be a winemaker, is important at the end of the winemaking process. Suntem pe terasa cramei Budureasca și dacă de vin v-a vorbit Stephen în cramă și a reușit cu siguranță să vă încânte de mixajele pe care le face, de amestecurile de soiuri de strugure din podgorile pe care le vedeți în spatele meu, eu o să vă povestesc ce vă mai așteaptă la Budureasca, ce alte surprize
vă mai pot aștepta dacă o să fiți oaspeții noștri aici la cramă și bineînțeles că pot începe cu o degustare de vin, așa că o să vă aștept cu o degustare de vin, cu un tur al cramei care să vă explice foarte bine și să vă arate minunățiile pe care noi le avem aici. Degustarea de vin începe exact așa, se rotește paharul, ne uităm la culoare, ne uităm la consistența vinului, îl mirosim și bineînțeles că după aceea o să-l și degustăm. La Budureasca nu doar degustările de vin sunt în prim plan, pentru că avem câteva evenimente speciale cu care am vrea să primim oaspeții noștri. Bineînțeles că vorbim și de evenimentele acestea corporate, adică a oamenilor care stau de obicei în București, pentru că suntem la o oră, abia o oră de capitala României, dar oamenii aceia stau închiși, spuneam, într-un birou, așa că îi așteptăm aici, în mijlocul naturii, să îi facem, între ghilimele, bineînțeles, enologi pentru o oră. Este un eveniment pe care l-am conceput pentru grupuri de oaspeți, care se numește Atelierul de Cupaje. Acum, pe lângă turul crame, pe lângă vizita în zonele de vinificație, pe lângă primirea, ca să spun așa, cu un pahar de spumant, poate fi o idee bună să veniți la noi să deveniți enologi pentru o oră și să amestecăm diferite vinuri, ca cele pe care ne le-a arătat Steven în hală. Le amestecăm, ne jucăm cu aromele, ne jucăm cu instrumente profesionale, profesioniste, pentru a putea lucra cât mai bine și o să formăm propriul cupaj. Din punctul ăsta de vedere, ceea ce s-a lucrat o să fie îmbuteliat, etichetat și dus acasă de fiecare oaspete în parte ca o amintire din ziua respectivă. Degustările de vin trebuie și acompaniate, bineînțeles, de câteva bucate clasice, tradiționale, mai moderne dacă se dorește, așa că suntem pregătiți să primim oaspeții noștri și cu câteva preparate tradiționale, dar despre asta vă așteptăm mai bine și discutăm, ca să zic așa, punctual despre fiecare degustare în parte. Pe lângă tot ce v-am povestit, aici la Cramo să întâlniți mult mai multe surprize decât v-am putut eu povesti în aceste minute. Așa că până atunci, noroc! Dacă am învățat să facem un cupaj, haideți să vedem și cum se mai combină vinul pe la noi prin țară și dar și pe Mapamond. Clasic ar fi șprițul sau aperol șprițul sau sangria cu varianta roșie sau mai nou cea albă. Dar există și multe alte cocktailuri care au o bază de vin. Despre toate acestea ne povestește Adrian. Haideți să-l urmărim! Whisky sour, practic, este o băutură clasică, folosită încă din cele mai vechi timpuri, dar vedeți și aici apar tot felul de twisturi, ca să zic cum avem și noi acum aici. Este un New York sour. Practic, ce am adăugat la el? Am adăugat puțin vin roșu. Nu este o rețetă inventată de noi, este o rețetă existentă deja, dar noi, practic, o folosim foarte des la Flare Angel. Pe lângă faptul că e o băutură foarte bună, totodată are și acest aspect plăcut. Și da, am fost întrebat la un moment dat dacă vinul poate fi mixat în cocktailuri. Și răspunsul meu a fost da, bineînțeles că poate. Dacă stăm să ne uităm puțin la istorie, încă din cele mai vechi timpuri vinul era mixat pentru a fi consumat. Chiar am citit la un moment dat despre romani care își mixau vinul cu diferite plante aromatice, uneori chiar cu miere și apă sărată, pentru a-l bea mai ușor sau, nu știu, pentru a nu se îmbăta, nu știu exact de ce făceau asta, dar ideea e că de atunci, practic, și ei mixau. Dacă venim puțin mai aproape, faimoasa sangria, nu? Care, da, foarte mulți oameni o văd ca o băutură cu vin roșu, dar de ce nu, pentru că evoluăm și diversificăm gusturile și aromele, ca să zic așa, se poate face și cu vin alb sangria, da? Și noi folosim vinul în cocktailuri, iar New York Sour este o rețetă simplă la care se poate folosi un vin. Bineînțeles, nu
facem acum, nu vom cumpăra un vin foarte scump, da? Pentru că asta, da, bag vinul nu știu de care. Nu, trebuie un vin normal, adică nu ne ducem, cum și cum ai fierbe vin acasă, ce îți cumperi un vin de cine știe cât de 100 de lei, nu, nici cel de 9 lei, dacă nu știu dacă există, dar probabil unul în jur de 20 de lei, îl cumperi și îl fierbi, nu? La fel este și aici, nu trebuie să exagerăm cu costul ingredientului, da? Trebuie să fie un vin normal pe care îl putem mixa în băuturi. Și de ce nu să aducem în plus valoare, pentru că este o băutură în whisky sour, dă puțină astringență, care uneori este chiar plăcută în cocktailuri. Un exemplu simplu este vinul fiert pe care îl facem acasă, nu? Practic și acolo, dacă stai să te uiți, nu putem să-l numim neapărat un cocktail, dar este o băutură mixată cu vin, pentru că noi luăm vinul și ce facem? Îi adăugăm diferite ingrediente, îi adăugăm zahăr, totodată îl fierbem, îi scădem tăria alcoolică și îl facem mai dulce, mai licoros și totodată adăugăm aceste parfumuri pe care noi de multe ori le asociem cu Crăciunul sau cu iarna, da? Scurțișoară, cuișoare, portocală, tot, dar este o băutură mixată cu vin, da? Da, practic uitați-vă și în zilele noastre la consumul de vinuri în locație și consumul de băuturi mixate cu vin. Faimosul Aperol Spritz care există peste tot, da? Oamenii au început să consume aceste mixuri. De ce? Poate uneori sunt mai light și vor să stea ziua pe terasă, da? Și asta se trage din spritz, da? Ce faci? Bei spritz vara sau bei vinul sec? Depinde și aici foarte mult de moment, de ce se întâmplă, de vinul pe care îl ai, da? Că nu poți să faci spritz un vin foarte scump sau foarte bun, nu? Și atunci, da, dacă ai ceva spumant sau ceva acidulat, poți să-l combini foarte ușor, chiar și noi în bar folosim astfel de ingrediente. Da? Folosim vin acidulat sau spumant prosecco, da? Din zona asta pentru a mixa băuturi. Chiar și la evenimentele private, de exemplu, acolo unde mergi și meniul faci unul personalizat în funcție de ce își dorește organizatorul, da? De multe ori creăm băuturi speciale pentru ei, doar pentru evenimentul respectiv, da? Băuturi care nu le găsești în mod normal pe meniul barurilor. Dar și acolo, obligatoriu, trebuie să ai o băutură mixată cu prosecco, da? O băutură ceva revigorant, ușor, ca în special fetele consumă, stau ca să nu bea ceva tare și consumă această băutură cu prosecco, da? Mixată cu prosecco. Chiar și noi, de exemplu, la Flare Angel, mai facem astfel de băuturi din când în când și acum chiar o să vă las cu colegul meu să vă arate un astfel de exemplu. Până data viitoare, vă las cu următorul spot și nu uitați, consumați responsabil. Enjoy!